Hei, bună tuturor! Sunt Claudia Niță și bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu de YouTube. A venit și timpul să fac un anti-haul. Anti-haul-urile sunt super la modă de anul trecut, de prin luna aprilie sau mai pe YouTube. Le-am văzut aceste anti-haul-uri la super mulți youtuberi de dincolo, dar și de la noi. Așa că, la cererea voastră, bineînțeles, fac și eu acest anti-haul. Pentru cine nu știe ce înseamnă anti-haul, este opusul haul-ului, adică lucruri pe care nu le-aș cumpăra niciodată. Țin să fac o precizare, nu înseamnă că aceste lucruri nu sunt bune sau nu înseamnă că aceste lucruri sunt de proastă calitate sau orice credeți voi rău despre ele, nu. Sunt lucruri poate care mie mi se par prea scumpe sau poate care mie nu mi se potrivesc. Este o părere a mea proprie și personală. Dacă vă regăsiți în câteva dintre aceste păreri, este foarte bine. Dacă nu vă regăsiți în niciuna dintre părere, la fel este foarte bine. Nu suntem toți la fel, de asta suntem diferiți, ca să avem păreri diferite. Și da, dacă vreți să vedeți care sunt lucrurile pe care nu le-aș cumpăra niciodată în viața mea, rămâneți cu mine în continuare. Ok, să începem! Am să atașez câte o poză pe aici ca să vă dați seama despre ce vorbesc. Da, primul lucru pe care nu l-aș cumpăra niciodată în viața mea sunt acele sprâncene aplicate cu, nu știu, cred că sunt pe un suport din acela transparent, așa cred eu. Și pentru cine nu are sprâncene sau, nu știu, eu am sprâncene și nu mi-aș cumpăra niciodată așa ceva. Am tot văzut persoane care au încercat aceste sprâncene pe canalul lor de YouTube și sunt un pic ciudate din punctul meu de vedere, adică vin deja cu forma gata făcută și voi nu trebuie decât să o lipiți. Nu știu prețurile la toate, am să specific dacă cunosc prețul la fiecare, dar în principiu chiar sunt persoana aia care nu prea ține minte toate prețurile. Al doilea lucru pe care nu l-aș cumpăra sunt produsele de la Kim Kardashian West. Am cumpărat acele rujuri, lip gloss-uri, la care am și un review pe pagină. Puteți să-l căutați să vedeți pentru cine nu l-a văzut. Dar kiturile alea așa de contur cremos, pe lângă faptul că sunt foarte scumpe, aproximativ 40 și ceva de dolari în America, că dacă le comandați din România în America, plătiți și vama 19% TVA-ul din suma respectivă și transportul, deci clar ajunge mult mai scump de atât. Și sunt niște sticuri de contur pe care le puteți cumpăra și de la NYX, adică eu am văzut la NYX aceste sticuri, am să vă las link-ul în cutia cu descrieri ca să vi-l puteți achiziționa și voi. Produsele de la Kim Kardashian sunt foarte, foarte micuțe, deci este atât de puțin produs în ele. Într-adevăr, eu nu contest calitatea lor, pentru că nu le-am testat niciodată și nu știu ce să spun despre ele. Tot ceea ce am auzit este că e foarte natural, adică nu este foarte, foarte pigmentat și este foarte cremos și se poate construi cu ele și îl puteți folosi și voi, cei care nu sunteți make-up artiști, că se folosesc foarte ușor. De fapt, Kim Kardashian asta spunea, că asta este ideea acestui concept, ca să-l puteți folosi și voi, cei care nu sunteți make-up artiști, pentru că nici ea nu este make-up artist. Mie îmi place foarte mult de Kim, adică nu aș putea să mint să zic că nu îmi place de ea, dar produsele astea chiar nu le-aș cumpăra niciodată. Deci mi se par scumpe, produs puțin, pensula care ea o are în acest kit, iarăși mi se pare, din câte am văzut și câte, review-urile care le-am văzut, mi se pare că ar fi ceva nu foarte ok, deci nu aș da banii pe așa ceva, chiar nu. Al treilea lucru ar fi paletele de la Jeffree Star, la fel, nu mă regăsesc cu culorile care sunt acolo, nu neapărat că paletele sau formula lor nu este o formulă bună. Nu mă regăsesc cu nicio culoare, sunt niște culori super tari pentru mine și nu mi-aș cumpăra nici una dintre cele două palete. Sunt 2-3 culori așa cam în fiecare paletă care mi-ar plăcea, dar nu ar merita să dau iarăși vreo 40 și ceva de dolari pe o paletă din asta pentru două culori pe care sigur le mai am în trusa mea, nu aceeași formulă și textură bineînțeles, dar sunt sigură că le mai am în kitul meu. Următorul lucru pe care nu l-aș cumpăra niciodată sunt rujurile de la Jeffree Star, ca să terminăm cu el. Acele rujuri colorate la care eu nu le văd rostul, adică probabil că sunt persoane care le cumpără, probabil că sunt persoane la care le place să folosească aceste rujuri, dar pentru mine personal, mie nu mi se potrivește și nu aș purta niciodată un ruj așa colorat pe buze. Eu sunt mai pe nude, mie îmi plac rujurile nude, îmi plac rujurile roșii, da, pot să spun că îmi plac și rujurile roșii, dar n-aș purta rujuri din astea așa colorate, nu. La fel, nu contest calitatea lor, n-am testat niciun produs de la Jeffree Star, deci chiar nici măcar unul. Am tot căutat să văd care aș putea să-l cumpăr, am văzut că are ceva iluminatoare pe care multă lume le laudă. Am tot zis că îmi cumpăr, dar chiar am multe iluminatoare acum și nu aș da bani iarăși pe
pe un iluminator, doar așa să-l am în colecția mea de make-up, dar sunt sigură că am să-mi cumpăr produse de la Jeffree Star. Următorul lucru pe care iarăși nu l-aș cumpăra este paleta de la Huda Beauty, aceea cu mov, cu ceva ediție de vară. La fel, nu mi se pare că mie mi s-ar potrivi movul acela, nu știu la ce aș putea să-l folosesc. Nu fac machiaje creative, să zic așa, ca să pot să folosesc movul acela, să-l integrez. Zic eu acum, la fel, nu am testat niciodată această paletă, nu am văzut-o live. Am doar o paletă de iluminatoare, varianta ei, aceea pink, că este pink și gold. Dar aceasta de vară chiar nu mă tentează să o cumpăr. Este și ea vreo 50 de lire pe site-ul de pe care eu o comand, 40 ceva sau 50. Și la fel, mi se pare aiurea să arunc așa 2,5 milioane pe geam, doar ca să o am în colecția mea. Sunt o colecționară de palete, îmi plac mai nou, de vreo un an și ceva, îmi plac paletele ca și colecție, să le am în colecția mea, dar de asta nu aș da banii. Următorul lucru este acel ulei de la Farsali, sper că îl pronunț bine. Este un ulei așa la care se tot face tam-tam super mult pe YouTube și pe Instagram, îl folosește foarte multă lume. La fel, nu contest calitatea lui, cred că este un super mega ulei, dar 50 sau 60 de lire costă, deci 3 milioane și ceva, 4 milioane, ceva de genul ăsta. Eu n-aș da atâția bani pe un ulei din ăsta niciodată. Sunt în mai multe variante acele uleiuri. Eu aș prefera mai bine să-mi cumpăr un ulei de la Kiehl's, iarăși un ulei care mie îmi place foarte mult, au și de zi și de seară. Deci da, sunt variante și mai ieftine sau chiar și uleiuri din farmaciile naturiste, iarăși sunt foarte bune. Uleiul de migdale, uleiul de cocos, poate nu la fel de bune ca și acesta, dar nu știu, eu n-aș da 4 milioane aproape pe un ulei, doar așa că n-am ce să fac cu banii. Următorul lucru ar fi paleta de la Anastasia Beverly Hills, aceea Aurora, la fel. Ca și Huda Beauty, paleta de iluminatoare, nu știu, nu este pe gustul meu. Este prea colorată pentru gustul meu, la fel nu aș plăti 200 și ceva de lei pe această paletă. Și următorul lucru care este tot de la Anastasia Beverly Hills, nu aș cumpăra paleta aceasta nouă care a lansat-o. Pentru că mi se pare că, iarăși, sunt niște culori pe care pe mine nu mă reprezintă, pe care eu nu le-aș cumpăra niciodată și na, am văzut multe review-uri și negative, pot să fiu sinceră, despre această paletă. Nu știu ce să zic, eu nu aș putea să dau un verdict dacă îmi place sau nu, doar ce am văzut pe YouTube, dar n-aș cumpăra-o pentru că nu mă reprezintă culorile, nu neapărat că textura sau că sunt foarte prăfoase sau sunt prea prăfoase pentru cum făcea Anastasia Beverly Hills paletele înainte, deci na, nu știu ce să zic despre lucrul acesta pentru că nu o am, dar culorile, not for me. Următorul lucru pe care nu l-aș cumpăra ar fi acei șlapi cu blană. Mi se par atâta de, nu știu, pentru mine, mie nu-mi plac deloc. Deci, în primul rând, pentru că dacă ești micuță de înălțime ca și mine, eu am 1,66 m, 1,67 m pe acolo, mai iau și șlapia cu blană, mă face și mai mică, mă face atâta. Dacă sunt atâta, mă face atâta. Deci chiar nu mi-aș cumpăra acei șlapi cu blană. Următoarele produse pe care nu le-aș cumpăra sunt acele iluminatoare de la Too Faced în formă de inimioară. Foarte drăguț ambalajul, Too Faced se bazează pe lucrul acesta. Foarte, foarte drăguț ambalajul, dar nu mă tentează să le cumpăr deloc, da? Deloc. Nici măcar inimioara aia drăguță nu mă tentează să cumpăr produsul. Așa că da, le-am tot văzut, dar nu. Nu știu care este prețul lui, mă gândesc undeva în jur la 100 și ceva de lei sigur, dar na, nu, eu nu le-aș cumpăra. Următorul lucru pe care nu l-aș cumpăra este acel burățel de silicon. Nu știu, nu mi inspiră nimic burățelul ăla. În primul rând, ideea beauty blenderului sau burățelului clasic este ca să absoarbă surplusul de produs de pe față. Păi burățelul ăsta de silicon, el nu absorbe nimic și din punctul meu de vedere nu se mulează pe nevoile mele, adică eu vreau să-l absorbă surplusul de produs, să-mi facă fața cât mai naturală, nu să-l încarce foarte mult. Dar pentru cine îl are și este mulțumit de acel burățel, este foarte bine. Pentru mine sunt sigură că nu o să funcționeze și sunt sigură că aș da banii degeaba pe el. Următorul lucru pe care nu l-aș cumpăra, să nu săriți în cap fanii Apple, este acel iWatch, nu știu, mie nu-mi place deloc. Nu-mi place designul lui, nu știu, nu-mi place, nu cunosc funcționalitatea lui, nu știu cât de practic este, e posibil să fie foarte, foarte practic, dar mie personal nu îmi place deloc. M-am uitat așa rapid pe un site și am văzut că prețul lui e undeva în jur la 2000 și ceva de lei și este și urât.
nu știu, din punctul meu de vedere îl văd, l-am tot văzut la multă lume, îl văd și pe Instagram, îl văd și pe YouTube, îl văd peste tot, dar din punctul meu de vedere, nu, este un ceas pe care eu nu mi l-aș cumpăra niciodată și aș prefera acei 2000 și ceva de lei să dau pe altceva, să-mi cumpăr poate niște căști. Am văzut niște căști așa de frumoase de la Beats Audio, Rose Gold. Ale le vreau din tot sufletul. Deci, de Crăciun, prietenii și familia, poate îmi cumpărați o pereche de căști de la Beats Audio, Rose Gold. Yay! Bine, să trecem mai departe. Așa, eu le-am scris că altfel le uit. Ce n-aș mai cumpăra niciodată, am văzut acum că se poartă, sunt blugii aceia clasici, mă rog, clasici, normali, cu decupajul acela pe genunchi care e din plastic ceva. Știți că am vorbit în trenduri care ar trebui să moară despre papucia din plastic, am aceeași părere și despre acești blugi. Mi se par așa că vă dați seama când mergeți și te grăbești poate sau transpiri mai mult, ți se lipește nylonul ăla de picioare. N-aș da banii pe așa ceva. Nu zic neapărat că arată rău așa cum arată ei, nu arată rău, sunt niște pantaloni interesanți, dar nu știu dacă nu la Kim Kardashian am văzut acești pantaloni, dar nu, eu nu mi-aș cumpăra așa ceva. Iarăși un lucru pe care nu mi l-aș cumpăra sunt acele cizme imense de mi-ajung până la buric, deci sunt niște cizme, vai de capul meu, deci sunt atât de urâte, nici măcar nu n-aș ști unde să mă îmbrac cu ele sau ce să fac cu ele. Nu știu, n-aș da banii pe așa ceva niciodată și cred că sunt destul de scumpe și aceste cizme, deci da, not for me. Iar ultimul lucru pe care nu l-aș cumpăra sunt acești pantofi de la Valentino, pe care toată lumea îi are. Îi văd peste tot și sunt atât de multe fake-uri. Hai să zic că dacă ai o pereche de papuci original de la Valentino, wow, super, na, mă rog, nu-s genul meu de papuc pe care l-aș purta. În primul rând nu-mi plac baretele alea, că îmi vin așa peste picior, cu țepii ăia, așa, nu sunt genul meu. Dar este plin de acești pantofi. Chiar nu aș da bani pe acești pantofi niciodată. Am încercat să fac video-ul ăsta nu foarte lung, să-l fac mai scurtut și să mai îmi rămână și pentru altă dată la anti-haul-uri. Promit că am să mai fac dacă vă plac acest gen de clipuri. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să-mi dai un like, să te abonezi canalului meu de YouTube pentru a primi o notificare de fiecare dată când postez un clip nou. Iar noi ne revedem data viitoare cu un nou video. Vă pup, vă iubesc și să aveți grijă de voi!